ziua. Bună ziua. Bună ziua, vă rog să vă așezați. Vă rog să închideți telefoanele și să respectați solemnitatea ședinței de judecată. Declar deschisă ședința de judecată. Doamna Grefier, amânări fără discuții? Nu există cerere de amânare. Vă rog să faceți apelul în cauză. Asistat de avocat Pantentrada, din cadrul baroului Cluj, am omis să depunem în delegația la dosar, vă rog să ne permiteți să o încredințăm acum. Inculpată Archim Gabriela. Asistat de avocat Gabriela Sabrea, din cadrul baroului Cluj, cu delegația la dosar. Parte vătămată Păcurar Andreea. Asistat de avocat Cornuș Dorin Vlad, din baroul Cluj, cu delegația la dosar. Parte civilmente responsabilă SC Omega. Reprezentată de avocat Dragoș Morea, din cadrul baroului Cluj. Doamna Grefier, vă rog să mânați porților cât un exemplar cu drepturile și obligațiile fiecăruia. Vă rog să le citiți cu atenție, să le semnați. Vă mențineți constituirea de parte civilă? Domnule președinte, ne menține constituirea de parte civilă, așa cum a fost depusă la dosar. Vă mulțumim. Doamna procuror, doriți să luați loc? Vă rog frumos. Ați primit o copie după încheierea prin care s-a dispus începerea judecății? Da, domnule judecător. Da. Cunoașteți acuzațiile ce vă sunt aduse? Da, domnule judecător. Da. O să rezum în continuare actul de inculpare. Prin rechizitoriul întocmit de DIICOT, Serviciu Teritorial Cluj, s-a dispus trimiterea în judecată a inculpaților Mialău Marius pentru săvârșirea infracțiunilor de vătămare corporală din culpă prevăzut de articolul 196 alinea 2 Cod Penal, raportat la articolul 194, aliniat 1, litera A și B, cod penal. Conducerea unui vehicul pe drumurile publice de către o persoană aflată sub influența unor substanțe psihoactive, prevăzut de articolul 336, aliniat 2, cod penal. Deținere pentru consum propriu de droguri de mare risc, prevăzut de articolul 4 din legea 143/2000. S-a dispus trimiterea în judecată a inculpatei Archil Gabriela pentru săvârșirea infracțiunii de încredințare a unui vehicul unei persoane despre care știa că se află sub influența unor substanțe psihoactive, prevăzut de articolul 335 alinea 3 Cod Penal. În fapt, se reține că la data de 1 iulie 2018, inculpatul s-a deplasat împreună cu persoana vătămată Păcurar Andreea la discoteca Magnolia, situată în cartier Mănășturi din Cluj-Napoca. La aceeași discotecă se afla și un culpat Archil Gabriela, fostă colegă cu cei doi. După intrarea în discotecă, inculpatul și persoana vătămată s-au despărțit, fiecare petrecând cu alt grup de prieteni. În jurul orelor 23, inculpatul, aflat sub influența substanțelor psihoactive, i-a solicitat inculpatei Archil Gabriela autoturismul marca BMW cu numărul de înmatriculare Cluj 01 ABC pentru a se deplasa la domiciliul său situat în comuna Pâlcele, județul Cluj, împreună cu persoana vătămată. Ajuns pe calea Turzii, inculpatul a pierdut controlul volanului, a ieșit de pe carosabil, iar mașina s-a răsturnat. Urmare accidentului, persoana vătămată a suferit leziuni vindecabile în 168 zile de îngrijiri medicale și a rămas cu infirmitate permanentă la membru inferior stâng. Asupra inculpatului, în buzunarele acestuia, s-au găsit un număr de 59 pastile și ulterior s-au dovedit a fi ecstasy. Fapt ce rezultă din raportul de constatare tehnico-științifică numărul 920 din 3 septembrie 2018, întocmit de Laboratorul de Analiză și Profil a Drogurilor. Ați înțeles acuzațiile ce vă sunt aduse? Da. Vă aduc la cunoștință faptul că legea vă oferă posibilitatea să vă judecați în procedură simplificată. Procedura având loc pe baza probelor administrate în cursul urmăririi penale și a recunoașterii în totalitate a învinuirilor ce vă sunt aduse, beneficiind astfel de o reducere cu o treime a pedepsei. Doriți să vă judecați astfel? Nu. Nu, domnule judecător. Doriți să dați declarații sau vă prevalați de dreptul la tăcere? Da, doresc să dau declarații.
Doresc să dau declarație. Va dubla cunoștință faptul că tot ceea ce declarați poate fi folosit atât în favoarea cât și în defavoarea dumneavoastră. Inculpat mi-a luat Marius, vom începe cu dumneavoastră. Vă rog să-mi spuneți ce s-a întâmplat în seara de 1 august. Păi, domnule judecător, ce pot să vă spun? În seara de 1 august am decis împreună cu prietena mea să mergem la clubul Magnolia. Lasă mai eu în ziua respectivă am fost... Atitudinea, domnule Mialu, vă rog frumos să stați, deci sunteți într-o sală de judecată. Înțeles. Eu în ziua respectivă am fost la muncă, mă dați seama că mai lucrez să mă întrețin la o stație. O secundă, vă rog. Doamna Grefier, vă rog să consemnați. Am înțeles acuzațiile ce îmi sunt aduse și doresc să declar următoarele. Domnule Mialu, îmi spuneți cum ați intrat în posesia pastilelor? La un moment dat, vorbim la mine un boschetar, am ieșit. Atitudinea lui Mureador, cum vă fără atenție. Pare rău, pare rău. Vorbim la mine un boschetar, că altceva nu pot să-i spun. A fost pentru prima dată când l-ați întâlnit? Da, nu am zis ceva. Vă rog să consumați zona de fier. Ați consumat vreo pastilă în seara respectivă, domnule? Nu, domnule, știu că pentru cum să consuma așa ceva, n-am. Nici nu știu cum arată. În legătură cu accidentul, domnule Mialu, ce-mi puteți spune? După cum scrie și acolo în declarațiile noastre, m-a ajuns pe calea cursii, m-am certat un pic cu prietena mea, că vă dați seama, eu însuma ce m-am sănătos. Îmi puteți spune ce viteză ați avut pe calea cursii, domnule Mialu? Deci pe exact cât a timp. În ce vrea să vă amintiți? 100, 110, așa nu. Vă rog să consemnați, doamna Grefier. Doamna procuror, întrebări? Onorată instanță, să ne spună inculpatul ce cantitate de pastile a cumpărat. Păi doamnă, procuror, atitudinea, vă rog. Pare rău. Liniște. Ei, s-au sasele, nu? În seara mea. Mă le-am luat și... Ne puteți spune ce erau ambalate și ce culoare aveau acele pastile? Vă rog să consemnați, doamna Grefier. Era un ceva punguț, vă dați seama, cu melul. Nici nu știu. O știu. Și e culoare ce să vă spun. Mă rog, dacă bine am venit ca mine. Vă dați seama, era sala pară mult. Ați consumat din acele pastile? Nu, se respinge, am răspuns, doamna. Domnule președinte, cu permisiunea dumneavoastră, vă rog să-l întrebați pe inculpat. Cum își explică că din buletinul de analiză toxicologică reiese prezența unor substanțe de natura celor psihoactive pe care le conțineau acele pastile? Vă rog, domnule Mialu, răspundeți. N-am înțeles întrebarea. Cum vă explicați că în corpul dumneavoastră s-a găsit o substanță ce o conțineau acele pastile cumpărate? Vă rog să consemnați, doamna Grefier. Poate am mutat ceva zilele trecute sau nu știu de mine, ești acolo în analiză. Acum nu pot să-mi explic. Domnule președinte, vă rog să consemnați un ultim aspect cu privire la accident. Ne puteți spune mai exact ce viteză ați avut în momentul impactului? Cu exactitate. Vă rog. De 120. Vă rog să consemnați, doamna Grefier. Mulțumesc, domnule președinte, nu mai avem întrebări. Partea civilă. Domnule președinte, vă rog să-l întrebați pe inculpat dacă în cazul de unei condamnări este de acord cu plata despăgubirilor materiale și morale așa cum au fost solicitate. Vă rog, domnule Mialu. Domnule avocat, cum aș putea fi de acord cu asemenea sume? Domnule președinte, vă rog să-l întrebați pe inculpat ce fel de persoană era doamna procurară întâi înainte de accident. Doamna decan, vă rog frumos să păstrați liniște. Vă rog să răspundeți, domnule Mialu. Păi, eu știu că mai merea așa duminica la vole, dar nu practica nimic de performanță. Vă rog să consumează, doamna Grefier. Domnule Mialu, ați încercat să o contactați după accident? Da, mi-a spus că da, mea Gabi Boi suferit anumite operații și tot felul, dar am sunat-o când era în spital, dar nimic nu are nevoie. Dar au zis că nu vrea să mai am viața aici, nimic mai mult. Vă mulțumim. Partea responsabilă civilmente, întrebări. Apărat în instanță, doriți să știm cine a provocat ceata dinaintea accidentului. Vă rog să consumați, doamna Grefier. Domnule avocat, păi, vă dați să vă văd ceva în sală. Eu am condus, o zic că bea să mai și... Vă dați să mă mai conștientizat de viteza ce aveam în timp ce mă certam cu ea. Am înțeles. Deci considerați că ceata provocată de partea vătămată a contribuit în oarecare măsură la producerea accidentului. Categoric.
Mulțumesc. Vă rog să consemnați domnul judecător. Vă rog să consemnați domnul judecător. Pentru inculpat? Da. Domnule Mialo, vă rog să ne spuneți cu ce vă ocupați. Păi, de profesie sunt student. Da, în timpul, după cum am mai spus, mai lucrez, da. Au prostul banii și... Înțeles. Și care este atitudinea dumneavoastră cu privire la acuzațiile care vă sunt aduse? Vă dați seama, doamna avocat, că nici la cel mai mare dușman am eu mi-aș dori așa. Am înțeles, doamna Mialo. Am înțeles că ați încercat să o contactați pe doamna Păcurară. V-ați oferit ajutorul financiar? Vă rog să consemnați, doamna Grefier. Da, m-am gândit că am nevoie, dați-mă cu plata spitalizării și tot felul, dar după cum am mai spus, o să nu vrea să mă niciodată. Eu n-am insistat. Am înțeles. Liniște. Și o ultimă întrebare, în caz de condamnare, sunteți de acord cu prestarea unei munci în folosul comunității? Vă rog să consemnați, doamna Grefier. Dați-mă. Orice m-a să ne ajung la pușterie. Vă mulțumim, nu mai am mai întrebări. Pentru inculpată. Doamnele președinte, cu permisiunea dumneavoastră, dorim să clarificăm un ultim aspect. Vă rog, doamnă procuror. Ați spus sală... că sunteți o persoană cu venituri modeste, este adevărat? Da. Ne puteți spune ce sumă ați dat pe acele tablete? Vă rog să consemnați, doamna Grefier. Vă rog, 200 de lei, cam așa. Doamnele președinte, vă rog să consemnați. Pentru inculpată, vă rog. Da, domnule președinte, să vă spun inculpat în ce relații s-a aflat cu inculpata Arhiel Gabriela. Eu cu Gabi ne cunoaștem de din copilărie. Aș putea să fie una dintre cele mai bune prietene ale mele. Am mai dat așa de câteva ori, dar nici nu sunt în legătură cu seara respectivă, puteți aproxima distanța la care vă aflați de aceasta în club? Păi, doamna avocat. Păi, exact, dar ce să vă spun? Să aproximați, vă rog. Nu, 3-4 mese, cam așa. Nu era tare mare clubul. Ce mă interesează este dacă ați discutat cu acesta până omul pentru care ați încercat mașina. Păi da, când am ajuns acolo, am văzut că era, să era, era grupul ei de prieteni, eu cu amii și am salutat-o și nimic mai. Am înțeles, nu mai am mai întrebat puțin. Doamna Grefier, vă rog să îmbunați declarația inculpatului, vă rog să o citiți cu atenție, să o semnați și să dați avocaților spre semnare. Inculpat Arhiel Gabriela, având în vedere că nu v-ați prevalat de dreptul la plăcere, vă ascult. Ce să vă spun, domnule judecător? Vă aflați în... Vă ascult, vă ascult. Că nu știam ce trebuie să spun, dar am fost dat în persoană. Vă rog să stați dreaptă. Permite să mă țin de bani? Nu, nu vă permit. Vă rog să continuați. Ce să vă spun? Am mers la discotecă și în acea seară m-am întâlnit cu prietenul meu Marius. Cu prietena mea, Andreea. O secundă, vă rog, doamna Grefier, vă rog să consemnați. Am înțeles acuzațiile și îmi sunt aduse și declar următoarele. Domnișoară, l-ați văzut pe inculpat consumând pastile în seara respectivă? Domnule judecător, așa cum am spus și declarația, dar l-am văzut. Îmi puteți spune dacă ați notificat vreo schimbare în, schimbare în atitudinea acestea după consumarea pastilei? Domnule judecător, credeți că în club am stat să-l analizez pe prietenul meu? Nu am observat nimic, dar era obosit. Am înțeles. Vă rog să consemnați, doamna Grefier. V-am menționat cum a intrat în posesia pastilelor. Domnule, nu știu nimic despre pastile. Nu mi-a spus de unde le-a cumpărat sau de unde le are. Da, domnișoară, v-am zis să stați dreaptă, vă rog frumos. Dreaptă sau? Vă mulțumesc. Liniște. Ați consemnat, doamna Grefier? Da, domnule. Domnule președinte, pentru lovire. Da, cum vă numiți? Domnule. Am înțeles. Și ce cauză aveți? Da, vă puteți împăca. Vă rog frumos să luați loc și să nu deranjați ședința. Doamna procuror, întrebări? Da, onorată instanță. Ne puteți spune mai exact în ce context l-ați văzut pe inculpat consumând acea pastilă? La ce vă referiți? L-ați văzut pe inculpat? Doamna procuror, o secundă, vă rog, da, domnule. Dar și dacă am fost beat? Da, și dacă ați fost beat, domnule. Vă rog frumos să luați loc. Vă rog să continuați. L-ați văzut pe inculpat, scoțând plicul și consumând acea pastilă, este adevărat? Da, e adevărat. Vă rog să considerați. Ne puteți spune la ce distanță v-ați aflat de acesta mai exact? Păi mai exact nu pot să vă spun. La câteva mai este distanță. L-ați întrebat pe acesta ce era acea pastilă? Nu, doamnă, eram în club, nu am grijă de prietenul meu. În cercul dumneavoastră de prieteni comune, ați auzit vreodată că acesta ar mai fi consumat substanțe cu efect psihoactiv? Am auzit, dar personal nu l-am văzut niciodată. Domnule președinte, vă rog să consemnați, nu mai avem întrebări. Partea civilă, întrebări. Domnule președinte, vă rog să întrebați pe inculpată ce relații se află cu doamna procuror Andreea. Vă rog să răspundeți. Ce să vă spun, domnule avocat? Suntem prieteni din copilărie. Ați vizitat la spital după accident?
Da, am vizitat-o după accident. Domnule președinte, vreau să întrebați pe inculpată în ce stare se află doamna procurată în momentul în care a fost vizitată. Vă rog. Cum credeți că se poate afla o persoană după un asemenea accident? Da, nici măcar nu se poate mișca și nici în momentul de față nu se poate mișca singură decât cu ajutor. Domnul avocat, o secundă, vă rog, domnul Vestrăjescu. Bun, mă bucur, vă rog frumos să părăsiți sala, că ați deranjat destul. Mulțumesc, vă rog să continuați. Domnule președinte, vă rog să întrebați pe inculpată dacă, după cunoștințele, există cineva angajat care să o ajute. Da, știu că familia dânsă e angajat o persoană. Vă rog să considerați, domnule președinte. Știți cumva cum o cheamă și ce sumă este plătită? Da, persoană, vă rog frumos. Știu că o cheamă doamna Julia și cred că 2500 de lei. Și, domnule președinte, o ultimă întrebare, dacă inculpata crede că a fost afectat viitorul din cauza accidentului? Se respinge, domnule avocat. Partea responsabilă disciplinată. Doamna Gabriela, dorim să știm dacă, înainte de a mâna cheile autoturismului inculpatului, l-ați întrebat dacă a consumat ceva, având în vedere că v-ați aflat într-un club și l-ați observat luând o pastilă. Domnule, dacă mă aflam într-un club, de ce trebuia să stau să-l păzesc pe prietenul meu? Nu l-am întrebat, care permis atâția ani și știe că nu are voie să consume. Mulțumesc. Nu mai am mai pentru inculpată întrebări? Să ne spuneți, vă rugăm, ce vă ocupați? Sunt studentă. La ce facultate? La geografie. Vă rog să consumați la geografie. Sunteți conștient de gravitatea faptului pentru care sunteți astăzi cercetată? Da, doamnă, vă dați seama că nu m-aș fi gândit niciodată că să mă aflu în postura asta. Domnule președinte, să ne spune inculpata dacă în caz de cuana mea ar fi dispusă să prefeze o muncă neremunerată în folosul comunității. Dar ce înseamnă ce-o zis, doamna? O muncă gratuită. Liniște? O muncă gratuită în folosul comunității. Adică să văd ușurile zile? Da, e posibil. Da. Vă rog să consumați doamna de fiat. Ați consumat vreodată substanțe psihoactive? Nu, doamnă, niciodată. Deci să înțeleg că sub nicio formă nu ați putut asocia pasarea respectivă cu un drog excesiv. Doamne, dacă n-am consumat, cum aș putea să le asociez? Nu mai numai pentru că. Pentru inculpat? Domnișoara Archiel, vă rog să ne spuneți ce știți despre situația financiară a clientului meu? Ce să vă spun, doamnă, mai exact? Cât știți că acesta câștigă, cum se întreține, cum... Vă rog să consumați. Nu știu cât câștigă, știu dacă muncește pentru a se întreține. Am înțeles. Dumneavoastră ați consumat băuturi alcoolice în această seară? Doamne, eram într-un club, vă fac că am consumat. Am înțeles, nu mai avem mai de întrebări. Doamna Grefier, vă rog să mânați declarația inculpate. Vă rog să o citiți cu atenție, să o semnați și să luați avocat să vă spun semnare. Persoana rotomată? Doriți să luați loc? Nu, domnule președinte. Am înțeles. Domnișoară, îmi puteți spune, în seara de 1 august, l-ați observat pe inculpat luând pe o pastilă? Vă rog să consumați doamna Grefier. S-a așteptat un moment ca în emoții. Nu îl puteți scoate din sală când vă lăsați. Nu, domnișoară, liniștită. În niciun fel nu se poate. Vă rog frumos să-mi răspundeți la întrebări. Ce să vă spun, domnule președinte? În seara respectivă am întâlnit cu Marius și am decis să mergem în club. L-ați văzut cum sumăm pastile? Asta v-am întrebat, domnișoară. Nu, nu l-am văzut. Nu l-ați văzut. V-a zis cum a intrat în posesia pastilelor și se aflau asupra lui? În afară de faptul că a ieșit până afară din club, nu am ce să vă spun. Vă rog să consemnați, doamna Grefier. În legătură cu accidentul, domnule, ce îmi puteți spune? Ce să vă spun, s-a întâmplat într-o fracțiune de secundă, nu mai știu ce s-a întâmplat. Aveți la cunoștință ce viteză avea inculpatul în seara respectivă, pe calea Turzii? Destul de mare. Vă rog să consemnați, doamna Grefier. Mulțumesc, doamna procuror, întrebări? Onorată instanță, vă rog să întrebați persoana vătămată dacă a auzit vreodată că inculpatul ar mai fi consumat pastile cu efect psihoactiv. Vă rog, domnișoară. Personal nu l-am văzut, dar în grupul de prieteni cred că da. Vă rog să consumați. Ați încercat să vorbiți cu el despre acest aspect? Am încercat, dar trebuie să aduc să vorbească. Domnule președinte, vă rog să consemnați. Doamne, de fiecare, vă rog să consemnați. Partea civilă, întrebarea. Doamna procurară, în primul rând, cum vă simțiți? Domnule avocat, cum mă simt? Dintr-o parte socială am ajuns la handicapată. Aș putea să mă simt bine. Domn profesor, vă rog frumos să păstrați liniștea. Vă rog să spun. Domnule președinte, vă rog să întrebați pe doamna procurară, de ce tratamente a avut nevoie pentru recuperare și am în continuare nevoie? Vă rog frumos să răspundeți așa. Am urmat tratamente de fizioterapie și am fost la psiholog. De câte ori pe săptămână? Doamna Grefier, vă rog să consemnați. De trei ori la psiholog și de trei ori la fizioterapie.
Am înțeles că există angajat o doamnă care să vă ajute. Ne puteți spune, vă rugăm, cum o cheamă și cu ce sumă ea este plătită? O cheamă doamna Giulia și o plătim cu 2500 de lei. Vă rog să consumați, doamnă. Vreau de instanță ultima întrebare. Dacă doamna procurar crede că va putea vreodată să practice sport din nou? Eu nu vreau să practic sport, vreau doar să umblu. Vă rog să spun. Partea responsabilă și din mente. Nu avem întrebări, mulțumim. Pentru inculpată. Nu avem întrebări, doamna președinte. Pentru inculpat. Avea câteva întrebări. Doamna procurar, referitor la cearta de pe drum. Vreau să ne spuneți dacă viteza clientului meu s-a modificat în momentul în care au început aceste discuții aprinse. Vă rog să consumați, doamna președinte. Doamna avocat, nu a început pe ești obică cearta. Asta am înțeles. Mă interesează strict de viteză. S-a modificat sau nu? Cred că da, nu știu să vă spun în acest moment. Știți că aveți posibilitatea să vă împăcați cu clientul meu, nu-i așa? Din cauza lui sunt handicapată, cum să mă fac cu el. Și ați refuzat și ajutorul lui financiar. Vă rog să consumați, doamna. Categoric, dacă consumă o stat drogurile să cum să mă fac cu el. Deci refuzați împăcarea, ați refuzat ajutorul și cu toate astea cereți daunele pe care le cereți. Nu avem mai întrebări. Atitudinea, doamna avocat. Mă scuzați. Doamna Grefier, vă rog să mânați declarația persoanei votamate. Vă rog să o citiți cu atenție. Vă rog să o citiți cu atenție, să o semnați și să o dați avocaților spre semnare. Doriți să luați loc, domnișoară? Vă rog frumos să luați în loc în sală. În legătură cu probațiunea, doamna procuror, dacă aveți probe de propus. Onorată instanță, solicităm audierea martorei Popsanda, care cu prinsul declarațiilor date în cursul urmăririi penale, a arătat că l-a văzut pe inculpat consumând acea pastilă. Partea civilă. Noi ne opunem audierii martorului propus de acuzare și solicităm audierea doamnei Arcaș Giulia, cu care dorim să dovedim toate cheltuielile efectuate de clienta mea după accident. Partea responsabilă civilmente. Ne exucim martorul acuzării. Pentru inculpată. Noi ne opunem probleme propuse și de asemenea solicităm audierea martorului Negrea Iulia pentru a dovedi faptul că s-a întâmplat cu adevărat în această seară. Pentru inculpat. Ne exucim martorul Iulia Negrea și ne opunem probleme propuse. Doamna procuror, care este opinia noastră în legătură cu martorii apărării? Domnule președinte, vă rog să încuvințați probele propuse de apărare pe care le apreciem pertinente, concludente și utile cauzei. Deliberând instanța, încuvințează probele propuse. Doamna grefier, vă rog să faceți apelul martorilor. Popsanda, Arcaș Giulia, Negrea Iulia. Să rămână în sală martorul Popsanda, restul vă rog să așteptați în apropiere pentru a fi chemat să dați declarații. Domnișoara, vă rog să mă mânați acum de identitate. Puteți spune domnișoară, domnișoară? Deci, avocat, eu lumea am 32. Cu ce vă ocupați? Nu studenta. Ce religie aveți, domnișoară? Ortodoxă. Puneți-mi la privire, vă rog, și repetați după mine. Jur să spun adevărul. Jur să spun adevărul. Și să nu ascund nimic din ceea ce știu. Să nu ascund nimic din ceea ce știu. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Vă atrag atenția că mărturia mincinoasă se pedepsește conform legii. Domnișoara Pop, ați dat declarații în cursul urmăririi penale. Vă susțineți declarațiile date? Da. Vă aflați în seara de 1 august în incinta clubului Magnolia. Erați în același club de prieteni cu inculpatul? Da. Vreau să consumați, doamna grefier. L-ați văzut pe acesta consumând pastile? Da, am consumat împreună. Liniște, vă rog. V-a zis cum a intrat în posesia pastilelor? Nu, mi-a povestit cum a intrat, dar l-am văzut când a ieșit afară din club și l-am cumpărat de la un postulat. Am înțeles. Ați observat vreo modificare în atitudinea inculpatului după consumarea pastilei? Vă rog să consumați, doamna grefier. Mi s-a părut la început că era destul de obosit, însă după l-am văzut mai plin de energie, ca și mie. Am înțeles. Doamna procuror, întrebări? Da, onorată instanță, conform declarațiilor... Liniște în sală, vă rog. ...că l-ați văzut pe inculpat consumând acea pastilă, este adevărat? Da, doamna procuror, am consumat împreună. L-ați întrebat pe acesta ce era acea pastilă? El mi-a spus că erau ceva pastile energizante, însă consumând, mi-a dat seama că erau niște droguri. Ați auzit în grupul dumneavoastră de prieteni că acesta ar mai fi consumat pastile cu efect psihoactiv? Da. Domnule președinte, vă rog să consemnați mai multe. Vă rog să consemnați, domnule Fiat. Partea civilă. Domnule președinte, vă rog să întrebați Marco în ce relații se află cu doamna procuror Andreea. Vă rog, domnișoară.
Știu doar că este prietena lui Marius, știu că a suferit un accident, nu știu foarte multe detalii despre ea. Nu ați vorbit mai multe cu domnul Mialo, Marius, despre starea ei de sănătate? Mi-a spus doar că a rămas un handicap. Nu am vorbit foarte multe. Nu, mulțumim. Partea responsabilă civilmente. Nu avem întrebări, mulțumim. Pentru inculpată. Nu avem întrebări. Pentru inculpat. Am vrea să clarificăm niște aspecte. Domnișoară, lăsați-mă să văd dacă am înțeles bine. Ați consumat droguri în seara respectivă? Da, doamna avocat. Alături de Marius. Vă rog să consemnați. Ați consumat și băuturi alcoolice în seara respectivă? Dumneavoastră, ce credeți? Eram într-un club normal. Cam în ce cantitate? Nu pot să vă spun cu exactitate. Domnișoară, mai mult, mai puțin, aproximat. Nu pot să vă spun cu exactitate și nu mă sunt aici cercetată pentru alcoolemie. Alte întrebări, doamna. Nu mai avem, ne-am lămurit, mulțumim. Doamna grefier, vă rog să înmâneați declarația martorei. Vă rog să o citiți cu atenție, să o semnați și să o dați avocaților spre semnare. Doamna grefier, vă rog să faceți apelul următorului martor. Domnișelul, domnișoară. Prada fabricii numărul 3, Cluj-o. Cu ce vă ocupați? Sunt asistentul socială. Ce religie aveți, domnișoară? Sunt ateu. Vă rog să repetați după mine. Mă oblig să spun adevărul? Mă oblig să spun adevărul. Și să nu ascund nimic din ceea ce știu. Și să nu ascund nimic din ceea ce știu. Vă atrag atenția că mărturia mincinoasă se pedepsește conform legii. Domnișoară, am înțeles că sunteți persoana care îmi grijește pe păcurarea Andreea. Pot să pun jos? Poți, liniștită. Da, adevărat. Îmi puteți, vă rog să consemnați, doamna grefier, îmi puteți spune în ce constă ajutorul dumneavoastră mai exact? Domnul judecător, rutina zilnică, de mers la toaletă, de îmbrăcat, de mâncat, de tot. Am înțeles că o însoțiți și la tratamente. Îmi puteți spune de câte ori pe săptămână? De trei ori pe săptămână la psiholog și tot de trei ori la fizioterapie. Vă rog să consemnați, doamna grefier, îmi puteți spune suma cu care sunteți remunerată pentru serviciul dumneavoastră? 2500 de lei. Vă rog să consemnați, doamna grefier. Partea civilă, întrebări? Domnule președinte, vă rog să întrebați martora cu ce se deplasau pe la tratamente. Vă rog, domnișoară. Cu taxiul, pentru că nu am permis. Ne puteți spune cum a evoluat starea doamnei procurare, atât fizică cât și psihică, de că sunteți alături de ea? Domnul avocat, e la fel de supărată aceleași chestii. Se trezește dimineața, plânge, ce să vă zic? Vă rog să consemnați, doamna grefier. Anterior accidentului, doamna procurare a fost admisă la o facultate. V-am mai spus ceva despre acest aspect? În fiecare dimineață îmi zice că nu se poate apuca de facultate, că și-a pierdut anul, înțelege și dumneavoastră acum. Vă mulțumesc. Doamna procuror, întrebări? Domnule președinte, nu avem întrebări, mulțumim. Partea responsabilă civilmente? Nu avem întrebări, mulțumim. Pentru inculpată? Nu avem întrebări. Pentru inculpat? Nu avem întrebări. Doamna grefier, vă rog să înmâneați declarația martorei. Domnul judecător, nu vine aici să vorbești 5 minute de 9 luni de zile. Doriți să mai spuneți ceva, domnișoară? Da, bineînțeles. Atitudinea, vă rog. Domnul președinte, vă rog să-i permite să continue declarația. Anterior a fost foarte emoționată. Îi se permite, domnul avocat. Atitudinea, domnișoară, vă ascultăm. Îmi cer scuze, domnul judecător, dar sincer să vă zic, mă și apucă mina. Liniștită. Liniște, vă rog. E foarte emoționant să vorbești despre asta ceva. Deci stau toată ziua lângă ea, credeți-mă că trăiesc aceleași sentimente care le trăiește ea. Se trezește dimineața, plânge tot că nu se poate apuca de facultate, că nu se poate mișca, nu vrea să iasă în par, nu face absolut nimic, domnul judecător, ce să vă zic, și se uită pe stradă la alți oameni, zice, eu nu pot să fiu la alții. Mă scuzați, cu tot respectul, martora nu declară nimic, în plus ne pierdem timpul. Doamna avocat, am înțeles, vă rog să luați loc. Vă rog să continuați. Și când mergem la stațiun balneare, se uită la alții și văd cum se recuperează și ea săraca, nu-și poate mișca piciorul, nu poate să facă absolut nimic, domnul judecător. Liniște, vă rog. După cum am zis, la fel.
aceea și să fiu pusă în măsura asta. Observăm că e foarte supărat de pe către de avocat. Am înțeles, doamna avocat. Am înțeles, vă rog frumos să luați loc. Am înțeles. Mă scuzați. Dar pot să mai zic că mai sunt foarte multe de zis. Liniște, vă rog. Și cum am zis și la stațiuni, cum se uită la altă lume, cum se recuperează și ea, nu se uită pe geam, că stăm lângă o facultate, se uită cu supărare că alții merg la facultate și ea, nu. Domnul judecător, acum vă gândiți cum se poate simți? Am înțeles, domnișoară. Doamna grefe, vă rog să emânați declarația. Vă rog să o citiți cu atenție, să o semnați și să dați avocaților spre semnare. Doamna grefie, vă rog să faceți apelul următorului martor. Bună ziua, actul de identitate, domnișoară. Puteți spune, domnișoară? Vorbiți la microfon pentru că ședința e înregistrată. Slujba Pocă, strada Nicolae Alexandrescu. Ce ocupați aveți, domnișoară? Sunt studentă. Ce religie aveți? Ortodoxă. Vă rog să puneți mâna pe Biblie și să repetați după mine. Jur să spun adevărul. Jur să spun adevărul. Și să nu ascund nimic din ceea ce știu. Și să nu ascund nimic din ceea ce știu. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Vă atrag atenția că mărturia mincinoasă să se pedepsește conform legii. Domnișoara Iulia, făceați parte din același grup de prieteni cu inculpatul? Da. Vă rog să consemnați, doamna grefier. L-ați văzut pe acesta consumând pastila? Nu, l-am văzut. L-ați văzut când a intrat în posesia pastilelor? Nu, nici asta mai declarat. V-a menționat cum a intrat în posesia pastilelor? Nu, doamna judecător. În legătură cu inculpată, ce îmi puteți spune? Era și în același grup de prieteni cu dumneavoastră? Nu era în același grup de prieteni, dar era în același grup în seara respectivă. Vă rog să consemnați, doamna grefier. Mulțumesc. Pentru inculpată întrebări. Un singur aspect, domnule președinte. Să ne spunem pe martora, vă scuzați. Dacă s-a întâlnit cu inculpată Archer Gabriela după accident și dacă da, ce au discutat? Vă rog, domnișoară. Ne-am întâlnit la câteva zile după accident. Mi-a spus că este cercetat de parchet și era foarte supărată că i-am încredințat mașina lui Marius, dar nu știa că este sub influența unor substanțe psihotice sau despre ce este vorba. Vă rog să consumați, doamna grefie. Nu mai am întrebări. Pentru inculpat. Domnișoara Negre, am înțeles că ați fost persoana cu care clientul meu s-a trecut cu majoritatea serii, nu-i așa? Da, a lipsit doar vreo 5 minute cât a ieșit la o țigară. Am vrut să... Am înțeles. Domnule și... președinte, vă rog să-i permiteți majorului să relateze tot ce a văzut. Vă rog să continuați, domnișoara. Păi am vrut să merg după el, am văzut că discutam cu ceva tip mai dubios, dar m-am întors în drum. Vă rog să consemnați, doamna grefier. Și ați observat vreo schimbare în starea acestea? Nu, nu i s-a schimbat comportamentul. Dumneavoastră ați consumat băuturi alcoolice în starea respectivă? Nu, doamna avocat, era cu mașina. Vă rog să consemnați, doamna grefier. Și un ultim aspect, vă rog să ne spuneți, l-ați văzut vreodată pe acesta consumând substanțe psihoactive? Nu, dar l-am mai auzit. Am înțeles, mulțumesc. Vă rog să consemnați, doamna procuror, aveți cuvânt. Aspecte, o să dorim să clarificăm. Ne puteți spune ce ați văzut afară când inculpatul a ieșit? Cum am mai zis, nu am văzut tare multe, doar că negociau ceva. Nu, mă băgați în seamă. L-ați întrebat pe acesta cine era acea persoană? Nu, nu m-a interesat. Mulțumesc, domnule președinte, nu mai am întrebat. Partea civilă. Domnule președinte, vă rog să întrebați martora celelalți să află cu clienta mea. Vă rog, domnișoară. Păi, ce să vă zic? Nu cunosc foarte bine personal, cunosc doar prin spusele lui Marius. Domnule președinte, vă rog să întrebați martorul dacă a vorbit cu domnul Mialeu Marius despre starea de sănătate a clientei mele după accident. Vă rog să funcționați, doamna grefier. Bineînțeles că am vorbit. Știu că se află într-o stare gravă. Am mai auzit că este paralizată. Nu știu să vă spun exact ce are. Știu doar că este foarte grav. Vă mulțumim. Partea responsabilă și filmente. Doamne, întrebări mulțumim. Doamna grefier, vă rog să anulați declarația martorei, vă rog să o citiți, să o semnați și să dați avocaților spre semnare. Mai sunt probe de propus, doamna procuror? Domnule președinte, nu mai sunt probe de propus. Partea civilă? Domnule președinte, nu avem probe de propus. Partea responsabilă civilmente? Nu avem probe. Pentru inculpat? Nu mai avem probe. Pentru inculpat? Nu mai avem probe.
În acest caz, instanța declară închisă faza de cercetare judecătorească. Dăm cuvântul în dezbatere judiciară. Doamna procuror, aveți cuvântul. Onorată instanță, conform rechizitoriului, inculpatul Mihaela Marius este trimis în judecată pentru săvârșirea a trei infracțiuni. Vătămare corporală din culpă, conducerea unui vehicul pe drumurile publice sub influența substanțelor psihoactive, precum și deținerea pentru consum propriu de droguri de mare risc. Acesta își asumă două dintre infracțiuni, negând infracțiunea de conducere a vehiculului sub influența substanțelor psihoactive, cu toate că din buletinul de analiză toxicologică, cât și din declarațiile inculpatei Artir Gabriela și cea a martorei Oxanda, reiese faptul că acesta ar fi consumat substanțe de natura celor psihoactive. Față de aceste considerente solicităm condamnarea inculpatului Mihalon Marius la o pedeapsă orientată spre maximul special, având ca mod de executare detenția. În sarcina inculpatei Artir Gabriela se reține infracțiunea de încredințare a vehiculului unei persoane despre care știa că se află sub influența substanțelor psihoactive. Solicităm condamnarea inculpatei Artir Gabriela la o pedeapsă îndreptată spre maximul special, având ca mod de executare suspendarea sub supraveghere. În ceea ce privește natura civilă, în primul rând vă rog să constatați calitatea de persoană responsabilă civilmente SC Omega SRL, deoarece potrivit articolului 11, aliniatul 3, litera E, din legea 132/2017, asiguratorul RCA are obligația de a despăgubi partea prejudiciată pentru prejudiciile provocate terților, drept consecință a conducerii vehiculului sub influența băuturilor alcoolice sau a substanțelor psihoactive. Apreciem că sumele cerute de persoana vătămată sunt exagerate, dar solicităm să admiteți acțiunea civilă în parte și să dispuneți obligarea societății SC Omega SRL la plata daunelor morale și materiale solicitate de partea civilă. Vă rog să admiteți și constituirea ca parte civilă a Spitalului Clinic Județean Cluj și să obligați inculpatul la plata cheltuielilor de spitalizare a persoanei vătămate. Partea civilă, aveți cuvântul. Domnule președinte, pe latura penală, din probatura administrată în cauză, reiese vinovăția inculpatului Mihalon Marius și vă rugăm să dispuneți condamnarea inculpatului pentru toate cele trei capete de acuzare. În legătură cu latura civilă, în principal, solicităm obligarea societății SC Omega SRL la plata despăgubirilor materiale în cuantum de 125.000 de lei, dovedite prin chitanțele depuse la dosar de la fila 3 la fila 14. În ceea ce privește daunele morale, solicităm suma de 150.000 de euro, deoarece clienta mea a suferit un prejudiciu moral de gravitate ridicată, constând în suferință fizică și psihică, generată de vătămarea sănătății și integrității corporale. Mai ales că până la accident, doamna procuror era o persoană activă care practica un sport și trebuia să înceapă facultate. După accident, nu a mai putut desfășura aceste activități, fapt ce a cauzat o puternică stare de frustrare și un sentiment de inferioritate. Toate efectele suportate de partea civilă trebuind a fi compensate prin acordarea unor daune morale. Considerăm că această sumă constituie o reparație adecvată și echitabilă de natura a compensa într-o manieră rezonabilă durerile fizice și morale încercate de clienta mea. În subsidiar, dacă veți constata faptul că societatea SC Omega SRL nu are calitate de parte responsabilă civilmente, vă solicităm să-l obligați pe inculpatul Mihalon Marius la plata despăgubirilor materiale și morale în întregime. În ceea ce privește excepția ridicată în scris de reprezentantul părții responsabile civilmente, dorim să aducem la conștiință că data producerea accidentului autovehicul marca BMW cu numărul de matriculare Cluj 01ABC avea încheiat o poliță de asigurare obligatorie, adică RCA. În temeiul legii numărul 132/2017, asigurarea RCA se face în legătură cu autovehiculul, nu cu conducătorului. Astfel, excepția invocată de către reprezentantul societății este neîntemeiată. În acest sens, reamintim că în alta curte de casație și justiție, în soluționarea unui recurs în interesul legii, prin decizia numărul 1/2016, a stabilit în cazul asigurării obligatorii de răspundere civilă pentru prejudicii produse prin accidente de vehicule, societatea de asigurare are calitate de parte responsabilă civilmente și are obligația de repara singură prejudiciul cauzat prin infracțiune
în limitele stabilite prin contractul de asigurare și prin dispozițiile legale privind asigurarea de răspundere civilă. În încheiere, în altă instanță, dorim să depunem la dosar practică judiciară în domeniul despăgubirilor morale, acordate în urma accidentelor auto care au avut ca urmare o condamnare corporală din culpă. Vă rog, domnișoară avocat. Vă mulțumim. Partea responsabilă civilă, aveți cuvântul. Domnule președinte, solicităm instanței să constate faptul că societatea de asigurări SC Omega nu are calitate procesuală datorită faptului că titularul contractului de asigurare pentru autoturismul marca BMW cu numele de matriculare Cluj-01ABC este inculpată Achir Gabriela și inculpatul Mialo Marius, care, conform probatorului administrat, el este cel care a provocat accidentul sau dat cu bătămarea corporală a părții civile. Așadar, este direct răspunzător pentru pagubele provocate. Pe lângă aceasta, țin să menționăm că în societatea are stipulată în contractul de asigurare o clauză de exonerare a răspunderii acesteia, care prevede că nu răspunde pentru pagubele provocate pentru prejudiciile cauzate sau agravate ca urmare a fapte săvârșite cu intenție sau cu culpă gravă de către cel care a condus autovehiculul. Considerăm că suntem în prezența unei fapte săvârșite dintr-o culpă gravă datorită faptului că inculpatul Mialo Marius a încălcat norma de drept reglementată de legea 195/2002 actualizată, care prevede circulația pe drumurile publice, în sensul că se afla la volan sub influența substanțelor psihoactive și nu a respectat limita de viteză în localitate, ignorând condițiile meteo. În subsidiar, în situația în care veți constata calitatea noastră de parte responsabilă civilmente, vă rugăm să cenzurați cuantumul sumelor cu titlul de daune morale și materiale solicitate de parte civilă. Nu contestăm faptul că persoana vândămată a suferit aceste prejudicii, raportat la faptul că este persoană tânără care a rămas cu infirmitate gravă și permanentă. Însă apreciem că aceste sume sunt disproporționate în raport cu prejudiciile cauzate, mai exact sunt excesive și duc la o îmbogățire fără justă cauză a persoanei vândămate. În concluzie, ținem să ne evidențiem faptul că persoana vândămată a provocat o discuție aprinsă cu inculpatul chiar înainte de accident, contribuind astfel la producerea acesteia, sens în care solicităm să mențineți un procent de culpă și în sarcina părții vătămate și să reduceți corespunzător sumele solicitate. Mulțumesc. Pentru inculpată, aveți cuvântul. Onorată instanță. Inculpată Arhiel Gabriela. O tânără studentă la Facultatea de Geografie. Bineînțeles, neavând o vastă experiență în viață. Se află acum în fața dumneavoastră în postura unei persoane care încălcă legea penală. Infracțiunea de încredințare a unui autovehicul, unei persoane despre care și ea când se află sub influența unei substanțe psihoactive, infracțiunea prevăzută de articolul 335 al legii de cod penal pentru care clienta mea este astăzi cercetată, cere forma intenției. Intenția care nu a existat în cauza acesteia. Din probatorul administrat în cauză, rezultă faptul că inculpatul Achir Gabriela nu știa că pastila consumată de inculpare prezintă un drog în momentul în care a încredințat acestea mașina. Ea aflându-se, bineînțeles, sub influența alcoolului și fiind agregat în discuțiile cu celelalți participanți la petrecere. Astfel, în raport cu celălalt adevărat de instanță, noi solicităm activarea inculpatei Archil Gabriela, în baza dispozițiilor articolului 396 alineat 5 cod procedură penală, raportat la articolul 16, litera B, teza a doua cod procedură penală. În cazul în care noastră nu îmbrățișați concluziile noastre privind achitarea inculpatei, noi solicităm stabilirea unei pedepse îndreptate spre minimul special și, de asemenea, amânarea aplicării acesteia. Putem, domnule președinte, să remarcăm conduita exemplară pe care a avut-o clienta mea după ce a aflat existența accidentului. Așa s-a fost și avizatul pe persoana vătămată Andreea Păcuran.